everyone. Bună seara tuturor! Good to see everyone here. Mă bucur să vă văd pe fiecare. We're going to prepare to get into our message this evening. Ne vom pregăti ca să începem mesajul din această seară. And you can see the title here already. Deja vedeți titlul aici. The clarifying the latter rain message. Clarificarea mesajului legat de ploaia târzie. We have two talks this evening on Avem this. două prezentări în această seară legate de acest subiect. So we're going to go ahead and get started. Astfel vom începe. All right. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Dear Heavenly Father, Tatăl nostru ceresc, once again we are thankful that you have brought us here safely tonight. încă o dată suntem recunoscători că ne-ai adus aici în siguranță în această seară. As we now prepare to study the Bible together, Pe măsură ce ne pregătim să studiem Biblia împreună în această seară, we want to first of all consecrate ourselves to you. vrem în primul rând să ne consacrăm pe noi ție. We pray that you would please take our lives, Te rugăm, Doamne, ia Tu viața noastră and that you would place us in the center of your will. și să pui în inima noastră voința Ta. We ask and pray for the Holy Spirit to be here tonight, Te rugăm ca Duhul Tău ce Sfânt să fie prezent în această seară to help things to be clear, și să ne ajute ca toate lucrurile să fie clare, and to open our minds to give us understanding of your word. să deschidă mințile noastre și să ne ajute să înțelegem cuvântul Tău. Please speak clearly to my thoughts through me as well. Te rog, vorbește cât mai clar gândurilor mele și prin mine And please bless the translation. I pray that your word will be clear. și te rog, binecuvântează și traducerea și fă ca cuvintele să fie cât mai clare And may your holy angels fill this place. și fă Tu ca îngerii Tăi cei sfinți să umple acest loc. We thank you in Jesus' name. Îți mulțumim în numele Lui Isus. Amen. Amin. Okay. I'm going to get started tonight. Haideți să începem în această seară. Clarifying the latter rain message. Clarificarea mesajului ploii târzii. We have been studying, we have just finished studying Adventist history the other night, yesterday. Ieri seară am terminat studierea istoriei milerite And we were dealing with the latter rain. și era vorba și despre ploaia târzie. And we were speaking about the fact Și vorbeam despre faptul that the latter rain comes in sprinkling first and then an outpouring. că ploaia târzie vine mai întâi ca și niște picuri și după aia se revarsă mai pe deplin. And what we want to discuss this evening is the difference between the sprinkling and the outpouring. Ce vrem să vorbim în seara asta este diferența între picurii ploii târzii și revărsarea ploii târzii. So we're going to be looking at some Bible scriptures as well as some Spirit of Prophecy quotations. Așa că ne vom uita la câteva versete din Biblie și câteva citate din spiritul profetic That deals with the latter rain. care au legătură cu ploaia târzie. Let's go ahead and I'm going to go ahead and write a few things on the board very quickly. Am să scriu câteva lucruri pe scurt pe tablă. And we first of all want to establish something. Și în primul rând vrem să stabilim ceva. And that is that there are different words that are used for the latter rain. Primul rând, faptul că sunt mai multe cuvinte, mai multe expresii care se folosesc pentru ploaia târzie. So we'll find. We'll write this down. So we'll write down latter rain. Deci primul, ploaia târzie. We can go ahead and just turn all the phones off right now. Deci putem să închidem de pe acum telefoanele ca să nu deranjeze pe parcurs. We find the phrase latter rain is also called the refreshing. Aflăm că această expresie ploaia târzie se numește și
Vremurile de înviorare, How many of you are familiar with this? reînviorarea, This principle? cunoașteți? It's also called the refreshing or the rest. We'll find that out. Reînviorare sau odihnă. We also find out it's called the loud cry, the third angel. De asemenea, are și denumirea de marea strigare a îngerului al treilea. And all these things are dealing with the fourth angel of Revelation 18. Și toate aceste lucruri au legătură cu al patrulea înger din Apocalipsa 18. Alright, so all these are synonymous terms. All these terms, they're interchangeable. They all mean the same thing. Toate aceste expresii se pot schimba între ele, toate sunt sinonime, se referă la aceeași idee, același lucru. So we look in the Bible, in the spirit of prophecy, we'll find these phrases used interchangeably. Și dacă ne vom uita în Biblie și în spiritul profetic, vom vedea că aceste expresii sunt folosite în diverse pasaje pentru referitoare la aceeași eveniment. What we want to try to look at this evening, Ce vom încerca să vedem în această seară, that all these things, when they come, when these different things come, when these different things are described, că atunci când aceste expresii, deci aceste momente diferite vin sau sunt descrise, apar în Biblie, okay, whenever you find these different phrases in the Bible, in the spirit of prophecy, de câte ori găsim aceste expresii în Biblie sau în spiritul profetic, it's always dealing with a message or with doctrine. totdeauna are legătură cu un mesaj sau cu o doctrină, cu o solie. Right? So this is dealing with message or doctrine here. Mesaj sau doctrină, solie. For example, De exemplu, you read Revelation 18, dacă citești Apocalipsa 18, the fourth angel comes down. când vine al patrulea înger, What does he bring with him? ce aduce cu el? Un Preaching a mesaj. message. Okay? Deci aduce o solie, un mesaj. Find that message in verses 1 through 4. Găsim acest mesaj în versetele de la 1 la 4. Okay, you see this message there. Găsești acolo acest mesaj. When you see this cry, the third angel, Când vedem marea strigare a celui de-a treilea înger, let me just show this to you very quickly. haideți să vă arăt aceste lucruri foarte pe scurt. For example, let's go to Revelation 18. Să mergem la Apocalipsa 18. What we're going to try to establish tonight Ce vrem să stabilim în această seară is that when the latter rain is poured out, este faptul că atunci când ploaia târzie este revărsată whenever the Holy Spirit is poured out, sau când Duhul Sfânt este revărsat, it's poured out upon a message. There's the empowering of a message. este pentru a împuternici un mesaj, Okay, and pentru a da putere unui mesaj. and we'll look at what this message is later on. Și vom vedea despre ce este acest mesaj mai târziu. But let's just look at some of these scriptures here very quickly. Haideți să ne uităm la câteva versete. Let's look at Revelation 18, Apocalipsa 18, verses 1 through 4. versetele de la 1 la 4. And notice when this angel comes down, there's a message given. Și observați că atunci când acest înger coboară, se dă un mesaj. After these things, I saw another angel come down from heaven, having great power, and the earth was lightened with his glory. And he cried mightily with a strong voice, saying, Babylon the great is fallen, to become the habitation of devils, the hold of every foul spirit, a cage of every unclean and hateful bird. For all nations have drunk the wine of the wrath of her fornication. And the kings of the earth have committed fornication with her, and the merchants of the earth are waxed rich to the abundance of her delicacies. And I heard another voice from heaven saying, Come out of her, my people, that she be not partakers of her sins, and that she receive not of her plagues. După aceea am văzut coborându-se din cer un alt înger care avea o mare putere și pământul s-a luminat de slava lui. El a strigat cu glas tare și a zis: a căzut Babilonul cel mare, ajunsul locaș al dracilor, o închisoare a oricărui duh necurat, o închisoare a oricărei păsări necurate și urâte. Pentru că toate neamurile au băut din vinul mâniei curviei ei și împărații pământului au curvit cu ea. Și negustorii pământului s-au îmbogățit prin risipa desfătării ei. Apoi am auzit din cer un alt glas care zicea: ieșiți din mijlocul ei, poporul meu, ca să nu fiți părtași la păcatele ei și să nu fiți loviți cu urgiile ei. Alright, so when you see the fourth angel, Deci când vedeți al patrulea înger, what is he bringing with them? ce aduce cu el?
Okay, a message. un mesaj, o solie. Whenever you see an angel cry out with a loud voice, De câte ori vedeți un înger care strigă cu o voce puternică, care what do the angels cry out with the loud voice? ce strigă cu voce tare? It's always a message. Întotdeauna un mesaj. For example, go to Revelation 14. De exemplu, în Apocalipsa 14, Okay? You have the first angel coming. avem primul înger care vine In verse 7 it says with a loud voice, și versetul spune, el zicea cu glas tare: fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come. Temeți-vă de Dumnezeu și dați-i slavă, căci a venit ceasul judecății lui. In verse 8, the second angel says, Babylon has fallen, has fallen. Și apoi urmează un alt înger care spune: a căzut Babilonul. And then verse 9, Și apoi versetul 9. the third angel followed him, saying with a loud voice, Urmează al treilea înger care din nou spune cu glas tare: if any man worship the beast in his image, he receive a mark on his forehead. dacă se închine cineva fiare și icoanei ei și primește semnul ei pe frunte. So anytime you see the angels cry out with a loud voice, De câte ori vedeți că îngerii vorbesc cu glas tare, what are they saying? What is it connected with? ce spun ei? Cu ce este legat? The message. Un mesaj, o solie. It's important to understand. Este foarte important ca să înțelegem acest lucru. Same thing when you see the refreshing or rest. Același lucru când vedem reînviorarea sau vremurile de înviorare. Turn to Isaiah 28. Haideți să mergem la Isaia, capitolul 28. Isaiah chapter 28. Isaia, capitolul 28. And let's read verses 9 through 12. Să citim versetul de la 9 la 12. And notice what the Bible says. Uitați ce spune Biblia. Whom shall he teach knowledge? And whom shall he make to understand doctrine? Them that are weaned from the milk and drawn from the breasts. For precept must be upon precept. Precept upon precept, line upon line, line upon line. Here a little, and there a little. Just read verses 9 and 10. Ei zic, pe cine vrea el să învețe înțelepciunea? Cui vrea să dea învățături? Unor copii înțărcați de curând luați de la sân? Căci dă învățătură peste învățătură, învățătură peste învățătură, poruncă peste poruncă, poruncă peste poruncă, puțin aici, puțin acolo. Alright, so far, what's being talked about right here? Deci până acum, despre ce se vorbește aici, în versetele acestea? What's being talked about in verse 9 and 10? Despre ce se vorbește în versetul 9 și 10? Teachings. Yeah, what does it say in In verse Romania. 9? Ce zice în versetul 9? Whom shall he make to teach knowledge, and whom shall he make to understand doctrine? Pe cine vrea el să învețe înțelepciunea? Cui vrea să dea învățături sau doctrină în limba engleză. So verse 9 is dealing with doctrine. Deci versetul 9 se referă la învățătură, doctrină. Verse 10 talks about how to arrive at our understanding of doctrine. Și versetul 10 ne spune cum să ajungem la înțelegerea învățăturii sau a doctrinei. This is dealing with the Millerite principle of proof texting, proof text method, precept, comparing scripture with scripture. Aceasta se referă la modalitatea mileriților de a studia Biblia comparând scriptură cu scriptură. Then verse 11 and 12. Și apoi versetul 11 și 12. For with stammering lips and another tongue will he speak to his people, to whom he said, this is the rest, wherewith he may cause the weary to rest, and this is the refreshing. Yet they would not hear. Ei bine, prin niște oameni cu buze bâlbâitoare și cu vorbirea străină va vorbi poporului acestuia Domnul. El îi zicea, iată odihna, lăsați pe cel ostenit să se odihnească, iată locul de odihnă, dar ei n-au vrut să asculte. Alright, so verse 12 says, this is the rest. Și versetul 12 spune, aceasta este odihna. And this is the refreshing. Și iată locul de odihnă. Locul de odihnă în engleză este tradus refreshing, adică reînviorare. Okay, so what is the rest? What is the rest or the refreshing? Ce înseamnă odihna sau reînviorarea? Are you all still with me? Sunteți încă aici? What did it talk about in verse 9? Ce? Then? Odihnă e una și reînviorarea alta. Păi odihna te reînviorează. Okay. What is the rest and the refreshing in these verses? Ce reprezintă în aceste versete odihna și reînviorarea? Message, let it rain. Okay, the rest and the refreshing is the latter rain.
Odihna și reînviorarea reprezintă ploaia târzie, but verses 9 and 10 tells you what it is. dar versetele 9 și 10 îți spune ce este cu exactitate. Thank you. What did it say? Ce spun versetele 9 și 10? Ce It este? says, it is, whom shall he make to understand doctrine? Pe cine vrea el să învețe înțelepciunea? So the understanding of knowledge, the understanding of doctrine. Înțelegerea cunoașterii, a doctrinilor, a învățăturilor. Here a little and there a little. Puțin aici, puțin acolo. Says this is the rest and this is the refreshing. Aceasta este odihna, aceasta este locul de odihnă sau înviorarea. So when you look at this, it's connected once again with the message or doctrine. Dacă vă uitați la acestea, din nou are legătură cu mesajul sau cu doctrina, învățătura. Are you understanding this so far? Înțelegeți până acum? Fourth angel, Al patrulea înger, what does he bring? ce aduce? Message. Un mesaj. The loud cry of the third angel, Marea strigare a îngerului al treilea, what does he bring? ce aduce? A message. Tot un mesaj. When you see the refreshing and the rest, Când vedeți mesaj sau odihnă, you see what? înviorare sau odihnă, When you see the rest and the refreshing, deci când vedeți odihnă și reînviorare, what do you see? ce vedeți de fapt? Doctrine or the message. Doctrină, mesaj, învățătură. When you see the rain, Când vedeți ploaie, what do you think you're going to see? ce credeți că veți vedea? Doctrine or a message. Are you with me, friends? Să o doctrină, tot un mesaj. Let's go to Deuteronomy 32. Să mergem la Deuteronom 32. The book of Deuteronomy, chapter 32. Deuteronom, capitolul 32. Once again, notice what Moses says here. Haideți să vedem ce a zis Moise aici. Deuteronomy, chapter 32, Deuteronom, capitolul 32, verses 1 and 2. versetele 1 și 2. Give ear, O ye heavens, and I will speak, and hear, O earth, the words of my mouth. My doctrine shall drop as the rain, my speech shall distill as the dew, as the small rain upon the tender herb, and as the showers upon the grass. Luați aminte cerul și voi vorbi. Ascultă pământule cuvintele gurii mele. Ca ploaia să curgă învățăturile mele, ca roa să cadă cuvântul meu, ca ploaia repede pe verdeață, ca picăturile de ploaie pe iarbă. All right, so what is the rain right there in verse 2? Deci în versetul 2, ce este ploaia? My doctrine shall drop as the rain, Deci învățătura, doctrina să cadă ca și ploaia my speech shall distill as the dew, it says. și cuvântul să fie ca roa. Are you all with me so far? Înțelegeți? By the way, what kind of rain? In verse 2. Dar la ce fel de ploaie se referă în versetul 2? It says it's the small rain upon the tender herb. Zice că este ca picăturile de ploaie pe iarbă. Deci ce fel de ploaie este? Dacă picături, dacă e What do we call sau rouă. What do we call small rain? Deci picăturile de ploaie ce sunt? Sprinkling. Sprinkling ce înseamnă? Stropirea, stropii. All right? Stropii ploii târzii. Deci picăturile, stropii. So once again, when you see the latter rain, Deci când vedem ploaia târzie, what do you see? ce vedem? Doctrine or a message. Mesaj sau învățătură. But you also see small rain, Dar de asemenea vedem că sunt picuri ploii târzii, deci picături a de sprinkling. ploaie. Sprinkling înseamnă strop, picături. So when you see the sprinkling or small rain, you see the giving of a message or doctrine. Deci când vedem aceasta este tot mesaj sau doctrină. We'll talk about this more in just a little bit. Vom vorbi puțin mai târziu despre aceasta, By mai the way, mult. let me just give you something very quickly for those of you who understand a little bit more. Să vă mai arăt ceva foarte pe scurt pentru cei care înțelegeți mai bine. Deuteronomy chapter 32 is Moses' song, the song of Moses. În Deuteronom 32 este cântarea lui Moise We know who sings the song of Moses? și știm cine vor cânta cântarea lui Moise. 144,000. Cei 144.000. And when you read this, he's singing about the experience of his people, the experience of God's people. Și când citiți această cântare, vedeți că cântă despre experiența poporului său. Especially the experience of God's people in the wilderness, which is very interesting. În special despre experiența poporului său în pustie. And we'll be talking about the different generations of Adventism in the next couple days.
Și vom vorbi despre diferitele generații de adventiști în următoarele zile. But in verse 12 and 13, he talks about his people Dar în versetele 12 și 13 vorbește despre poporul său who receive the latter rain. care a primit ploaia târzie. Now, whenever you see the rain given, you always see the increase of the earth given. De câte ori vedeți că este dată această ploaie târzie, vedeți increase of? Increase of the earth. It makes things to grow. Ok, vedeți o creștere pe pământ, deci cresc plante, crește ceva. Okay, do you understand that? Înțelegeți? Când ploaie, crește după aia. Okay, so whenever, and we'll talk about this later on Sunday, we'll talk more in detail about that. Duminica vom vorbi mai în detaliu despre asta. But whenever you see the latter rain, you see things grow. You see the increase of the earth. Deci întotdeauna când vedeți ploaia târzie, când vedeți ploaie, vedeți lucrurile că cresc, se dezvoltă. Right? Now I want to show you something. Vreau să vă arăt ceva. Let me just show you a couple verses very quickly. Să vă arăt foarte pe scurt câteva versete. Let's go to Isaiah. Să mergem la Isaia And let's just show you that when the rain comes, și să vedeți că atunci când vine ploaia, it causes things to grow. face ca să crească. All right? Let's go to Isaiah 55. Isaia 57. Let's notice that when the rain comes down, things begin to grow. Să 55. 55. Okay, so once again, when rain comes down, things grow. Deci când ploaie, cresc platele. Do we all agree with that? Sunteți de acord cu asta? Do we all understand that when rain comes down, things grow? Toți înțelegem că atunci când ploaie, după aceea cresc. If you look at nature, rain comes down, things grow, right? In nature? Dacă vă uitați în natură, după ploaie încep să crească And in plantele. the spiritual realm, it's the same thing. Și pe plan spiritual este același lucru. All right? When God's Spirit comes down and when His message comes, it causes spiritual growth. Când Duhul lui Dumnezeu se revarsă, El face ca El aduce un mesaj și ne duce care ne face să creștem din punct de vedere spiritual. Let me give you a few scriptures. Isaiah 55 Isaia 55 and verse 10 and 11. versetul 10 și 11. Notice that when the rain comes down, things grow. For as the rain cometh down and the snow from heaven, and returneth not thither, but watereth the earth, and maketh it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I sent it. Deci versetele 10 și 11, căci după cum ploaia și zăpada se coboară din ceruri și nu se mai întorc înapoi, ci udă pământul și îl fac să rodească și să o trăslească, pentru ca să dea sămânță semănătorului și pâine celui ce mănâncă, tot așa și cuvântul meu care iese din gura mea nu se va întoarce la mine fără rod, ci va face voia mea și va împlini planurile mele. All right, so notice the rain comes down, Deci observați, vine ploaia things begin to grow. și lucrurile încep să crească. And right there in these verses, what does God liken the rain to in these verses? Și cu ce aseamănă ploaia în aceste versete? Dumnezeu. His what? Cu ce? Cu cuvântul? No. What does God liken the rain to? They said the word of God. The Word of God. This is what they said. Okay, somebody else said, okay, so it's the Word of God. Deci se referă la cuvântul lui Dumnezeu, ploaia, în aceste versete. So once again, when the rain comes down, it's the Word of God. It's His message and His doctrine. Okay? Deci din nou când ploaia cade este cuvântul lui Dumnezeu, deci este un mesaj sau o învățătură. But notice in verse 10, it says it causes things to bring forth and bud. Deci vedeți că în versetul 10 spune că face lucrurile să rodească și să o drăslească. So what is God trying to cause to bring forth through the rain? Ce vrea Domnul ca să rodească? When the rain comes down, it's supposed to cause growth. Când ploaia cade, ar trebui să producă o creștere. What is God trying to bring forth in our characters to grow? Ce vrea Domnul să crească în caracterele noastre, să rodească în caracterele noastre? Let's go to Isaiah 61. Să mergem la Isaia 61. Isaiah 61 Isaia 61, and verse 11. versetul 11. Let's notice what it is. Să vedem ce este. Isaiah 61 verse 11.
Isaia 61, versetul 11. For as the earth bringeth forth her bud, and as the garden causeth the things that are sown in it to spring forth, so the Lord God will cause righteousness and praise to spring forth before all the nations. Căci după cum pământul face să răsară lăstarul lui și după cum o grădină face să încolțească semănăturile ei, așa va face Domnul Dumnezeu să răsară mântuirea și lauda în fața tuturor neamurilor. So what is God trying to cause to bring forth? În română este mântuirea, dar acolo era righteousness, deci neprihănire sau dreptate. Okay, in English is righteousness, Righteousness and praise. and in Romanian is salvation. All right. But Okay. So what is God? Okay. What is God trying to bring forth in our characters? deci ce vrea Dumnezeu să facă să rodească în caracterul nostru? Righteousness and salvation. Okay. Deci neprihănirea și mântuirea. Sunt acele, în engleză e un pic diferit, dar e aceeași idee. Let's go to another scripture, Isaiah 45. Să mergem la un alt verset, Isaia 45, Verse 8. versetul 8. Okay, because we're trying to look at the latter rain. We're looking at the rain here. Ne uităm la ploaie, acum la ploaie târzie. And we're looking at the fact that when this comes down, the message, the doctrine, the rain, Și vrem să vedem că atunci când această ploaie vine și ne duce un mesaj sau o doctrină, He is trying to bring forth righteousness in our characters. vrea să aducă neprihănire în caracterele noastre. Let's look at Isaiah 45, verse 8. Să vedem în Isaia 45, versetul 8. Drop down, ye heavens, from above, and let the skies pour down righteousness. Let the earth open, and let them bring forth salvation, and let righteousness spring up together. I, the Lord, have created it. Să picure cerurile de sus și să plouă norii neprihănirea. Să se deschidă pământul, să dea din el mântuirea și să iasă totodată din el izbăvirea. Eu, Domnul, fac aceste lucruri. So what is God trying once again to do? Deci ce vrea Domnul din nou să facă? Bring forth what? Ce să aducă? Ce să rodească? Righteousness. Neprihănirea. Notice another scripture in Isaiah 27. Să vedem încă un verset în Isaia 27. Isaiah 27, verse 6. Isaia 27, versetul 6. Notice what happens when the earth brings forth her bud. Să vedem ce se întâmplă când pământul dă roade, When things begin to blossom. când lucrurile încep să înflorească. Isaiah 27, verse 6. Isaia 27, versetul 6. He shall cause them that come of Jacob to take root. Israel shall blossom and bud and fill the face of the world with fruit. În vremurile viitoare, Iacov va prinde rădăcină, Israel va înflori și va odrăsli și va umple lumea cu roadele lui. All right, so what is God trying to bring forth in our characters? Deci ce vrea să aducă Dumnezeu în caracterele noastre? Fruit. Roade. Fruits of what? Ce roade? The fruits of righteousness, brothers. Roadele neprihănirii. Are you all with me? Sunteți cu mine? Înțelegeți? What is it when the earth begins to give forth, when the earth brings forth her produce? Când pământul începe să dea roade, să o drăzlească, la ce se referă? What kinds of things should grow? Ce fel de lucruri ar trebui să crească? Look at the book of Joel. Haideți să vedem în Ioel, The book of Joel, chapter 2, Ioel, capitolul 2, verses 23 and 24. versetul 23 și 24. All right, let's notice what should be coming forth. Să vedem ce ar trebui să crească. Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain, in the first month, and the floor shall be full of wheat, and the vat shall overflow with wine and oil. Și voi, copii ai Sionului, bucurați-vă și veseliți-vă în Domnul Dumnezeul vostru, căci El vă va da ploaie la vreme. Vă va trimite ploaie timpurie și târzie ca odinioară. Ariile se vor umple de grâu, vor geme tocitorile și teascurile de must și de un de lemn. Now listen to what this is saying here. So what is supposed to grow when the rain comes down? Deci ce fel de roade ar trebui să crească când plouă? Avem în versetul 24. Grain, weed. Okay. And what else? Și ce mai apare? Must Wine. Deci must. și ulei. And
Oil. Oil. So the latter rain is to bring these things forward. Deci ploaia târzie va aduce aceste trei lucruri. What does wheat symbolize? Ce reprezintă What do grâul? you make out of wheat? Ce se face din grâu? You make bread. What does this Se symbolize? face pâine. Ce simbolizează pâinea? The Word of God. Cuvântul lui Dumnezeu. What does wine symbolize? Ce reprezintă vinul? Huh? Învățătura. Pure doctrine. Învățătura curată. Nu. What does the oil represent? Și ce reprezintă uleiul? Holy Spirit. Holy Spirit. Duhul Sfânt And also represent grace and the grace of God's Spirit in our lives. și harul reprezintă totodată și Now let's go harul. back to the Song of Moses. I gave you all that to bring you back to Moses. Și v-am spus toate aceste lucruri ca să mergem înapoi la Moise, cântarea lui Moise, Moses says the same thing in Deuteronomy 32. pentru că Moise spune același lucru în Deuteronom, capitolul 32, And in Deuteronomy 32, în Deuteronom 32, when Moses says, "My doctrine shall drop as the rain," când Moise spune că învățătura va cădea ca ploaia, those who receive this rain, acei care primesc această ploaie, notice what else they have. uitați ce altceva mai au aceste persoane. Let's read once again Deuteronomy 32, verse 2, Să citim încă o dată Deuteronom 32, versetul 2, and then we'll drop down to verse 13. și apoi vom merge la versetul 13. My doctrine shall drop as the rain, my speech shall distill as the dew, as the small rain upon the tender herb and as the showers upon the grass. Go ahead and read that. Ca ploaia să curgă învățăturile mele, ca roa să cadă cuvântul meu, ca ploaia repede pe verdeață, ca picăturile de ploaie pe iarbă. And then read verse 13 and 14. Și apoi versetele 13 și 14. Okay, notice first of all in verse 13. Urmăriți în versetul 13. Okay, you're all still with me, right? You're all still awake and with me? Sunteți treji și sunteți cu mine? Yeah? Everybody awake in here? Se vede. Yeah, just making sure. I see some eyes closed. Vede câțiva ochi închiși, vrea să fie sigur. Are you all sleepy? Has it been a long day? Sunteți obosiți, a fost o zi lungă. Okay. Now notice this. What did they receive in verse 13? Ce primesc ei în versetul 13? He made him ride on the high places of the earth, that he might eat the increase of the fields, and he made him to suck honey out of the rock, and oil out of the flinty rock. L-a suit pe înălțimile țării și Israel a mâncat roadele câmpului. I-a dat să sugă miere din stâncă, unde lemnul care este din stânca cea mai tare. Okay, so what did they receive? Ce au primit ei? They received honey out of the rock, Au primit miere din and stâncă oil out of the flinty rock. și un de lemn din stânca cea tare. And then verse 14. Și apoi versetul Butter 14. of kine, milk of sheep with fat of lambs and rams, and the breed of Bashan, and goats, with the fat of kidneys of the wheat, and thou didst drink the pure blood of the grape. Untul de la vaci și laptele oilor, cu grăsimea mieilor, a berbecilor din Basan și a țapilor, cu grăsimea grâului, și ai băut vinul, sângele strugurelui. So in verse 14, Și deci în versetul 14, you see they had the wheat. vedeți că apare și grâul, In verse 14, apare în versetul 14 și grâul, yes or no? apare? Yes. Yes. Do they have the wine, the pure doctrine, the pure blood of the grape? Apare vinul, Yes. care reprezintă învățătura. And what do they have in verse 13? Și ce au în versetul 13? They have the honey out of the rock and the oil out of the flinty rock. Au miere din stâncă și un de lemn din stânca cea mai tare. Where do they get the oil from? De unde au un de lemnul? From the rock. Din stâncă. And what else do they get from the rock? Și ce mai au din stâncă? Honey. Miere. This is very important to understand as well. Este important să înțelegem și aceasta, And all these mierea. things, they come out of the rock. Toate acestea ies din stâncă. Who's the rock? Cine este stânca? Christ. Isus. Now it's interesting as you can see people eating honey throughout the Bible. Este foarte interesant că tu poți să vezi oameni mâncând miere de-a lungul Bibliei And this honey also represents the Word of God. și această miere de asemenea reprezintă cuvântul lui Dumnezeu. Now, I don't want you to miss the point here Nu vreau să pierdeți ideea, that we're dealing with the people that experience the latter rain. dar
Per ansamblu vorbim despre acele persoane care au experiența ploii târzii. Those that received the rain Aceia care au primit această ploaie târzie bring forth the fruits of righteousness. aduc roadele neprihănirii. Rain causes things to grow. Ploaia face ca lucrurile să crească. It causes the wheat to grow, the grapes, the oil, the honey. It causes all these things to give increase. Deci face ca grâul, ca vinul, uleiul, mierea, deci toate acestea să crească. Are you understanding? So those who receive the latter rain will be able to have all these things. Deci toți cei care primesc această ploaie vor avea aceste roade. They'll have the bread, they'll have God's word. Vor avea pâine, vor avea cuvântul lui Dumnezeu. They'll have the wine, they'll have pure doctrine. Vor avea vinul, vor avea o doctrină pură. They'll receive the oil of the Holy Spirit. They're wise virgins. Vor avea undelemnul sau Duhul Sfânt. Okay? And the wise virgins receive the oil. Vor fi fecioarele înțelepte. All right? They get the honey Și au și mierea out of the rock. din stâncă. Notice what honey symbolizes in the Bible as well. Haideți să vedem ce înseamnă mierea, ce simbolizează mierea în Biblie. Psalm 119, Psalm 1 cu 19. verse 103. Psalmul 119. Psalm 119, Psalmul 119, verse 103. versetul 103. Notice what the Bible says right here. Vedem ce spune Biblia. How sweet are thy words unto my taste, yea, sweeter than honey to my mouth. Ce dulci sunt cuvintele tale pe cerul gurii mele, mai dulci decât mierea în gura mea. So what is honey symbolized by? Prin ce este simbolizat, ce simbolizează mierea? The Word of God. Cuvântul lui Dumnezeu. Look at Psalm 19. Psalmul 19 It says the same thing. spune același lucru. Psalm 19, verse 10. Psalmul 19, versetul 10. Speaking about God's Word. Vorbind despre cuvântul lui Dumnezeu. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold, sweeter also than honey and the honeycomb. Ele sunt mai de preț decât aurul, decât mult aur curat, sunt mai dulci decât mierea, decât picuri din faguri. Now, notice what verse 10 said right there? Ați observat ce a spus versetul 10? Dealing with the Word of God, the law Care- of God. And this psalm is talking about the Word of God, the law of God. Acest psalm vorbește despre cuvântul lui Dumnezeu, despre legea lui Dumnezeu. And it says that it's more precious than fine gold, Și zice că aceasta este mai de preț decât aurul and it's like honey in the honeycomb. și este ca și mierea, ca și fagurul de miere. Now, who needs gold? Who needs fine gold in the Cine time? are nevoie de aur curat în timpul sfârșitului? Laodiceans need that gold. Laodiceenii. So what else do they need in that verse? They need gold, but they also need what? Au nevoie de aur, dar de ce mai au nevoie? They need honey. Au nevoie și de miere. Are you understanding this, friends? They need the fine gold, but they also need to eat that honey. Au nevoie de aur curat, dar au nevoie și să mănânce mierea. That honey that comes out of the rock. Cea miere care vine din stâncă. They need that oil that comes out of the flinty rock. Au nevoie de un de lemnul care vine din stânca cea tare. They need the latter rain. Are you understanding this? Au nevoie de ploaia târzie. Matter of fact, let's notice also about honey. Haideți să mai vedem despre miere. Notice that when God's people eat His word, Haideți să vedem când poporul lui Dumnezeu mănâncă cuvântul său. it always tastes like honey to them. Întotdeauna are gust de miere pentru ei. Go to Ezekiel chapter 3. Ezechiel, capitolul 3. This whole talk ended up going kind of in a different direction, but that's all right. Toată această prezentare merge puțin în altă direcție, dar este ok. Because it's still dealing with the latter rain. Că tot cu ploaia târzie are legătură. Ezekiel chapter 3. Ezechiel 3. So notice that when they received God's word, it tastes like honey. Când au primit cuvântul lui Dumnezeu, avea gust de miere. Ezekiel chapter 3, verses 1 through 3. Ezechiel, capitolul 3, versetele de la 1 la 3. Moreover, he said unto me, Son of man, eat that thou findest, eat this roll, and go speak unto the house of Israel. So I opened my mouth, and he caused me to eat that roll. And he said unto me, Son of man, cause thy belly to eat, and fill thy bowels with this roll that I give thee. Then did I eat it, and it was in my mouth as honey for sweetness. El mi-a zis, fiul omului, mănâncă ce vei găsi înaintea ta, mănâncă sulul acesta și du-te de vorbește casei lui Israel. Am deschis gura și mi-a dat să mănânc sulul acesta. El mi-a zis,
Fiul omului, hrănește-ți trupul și umpleți măruntaiele cu sulul acestea pe care ți-l dau. L-am mâncat și în gura mea a fost dulce ca mierea. So what was it that tasted like honey? Deci ce era acel lucru care avea gust dulce ca mierea? A scroll. Un sul. Okay, so there was a scroll that he had to eat. Deci era un sul pe care trebuia să-l mănânce. When you look at the scroll, God's words are written down in there. Când vă uitați într-un sul, cuvântul lui Dumnezeu este scris pe And suluri. by the way, when you look at the book of Ezekiel, when you look at Ezekiel chapter 3, Când vă uitați la în tot capitolul 3 din Ezechiel, in the same chapter, în același capitol, the very next verse, chiar următorul verset, all the way down to the rest of the chapter, până la sfârșitul acelui capitol, verse 17 says he's made a watchman to the house of Israel. versetul 17 spune că te pun păzitor peste casa lui Israel. All right, so he's made a watchman. El este făcut păzitor. But before he's made a watchman, Dar înainte să facă din el păzitor, străjer, what does he have to eat first? ce a trebuit el mai întâi să mănânce? He has to eat this scroll that tastes like honey. A trebuit să mănânce sulul care avea gust ca de miere. And he sent to the house of Israel to warn them. Și apoi a mers la casa lui Israel să-i avertizeze. So wait a minute. So if Ezekiel ate a book that tasted like honey, Dacă Ezechiel a mâncat un sul, o carte care avea gust ca de miere, what is it that causes the earth to bring forth this honey, this oil, this wine, this wheat? ce face ca pământul să dea roade, astfel de roade? The rain. Ploaia. So when Ezekiel ate that book, Când Ezechiel a mâncat acea carte, he had received the latter rain. Are you understanding de this? fapt, atunci el a primit ploaia târzie. All the prophets are speaking more for our day and time than for them. Și toți profeții știm că vorbesc mai mult pentru timpul nostru decât pentru timpul lor. And what's interesting about this Și ce e interesant legat de asta, is whenever the prophet eats that book, că de câte ori un profet mănâncă o carte, they're sent with a message. după aceea este trimis să ducă un mesaj. And where do they always go first? Where does the message go first? Și unde duc ei prima dată mesajul de fiecare dată? The house of Israel, to God's La casa people. lui Israel, la poporul lui Dumnezeu. This is what the latter rain does. Deci vedeți ce face ploaia târzie? It causes people to be watchmen to the house of Israel. Face din oameni străjeri, păzitori And in fact, a casei lui Israel. notice that Jeremiah also has to eat something. Să vedeți că și Ieremia a trebuit să mănânce ceva. Jeremiah 15, verse 16. Ieremia 15, versetul 16. The Bible says this, Jeremiah 15, verse 16. Ieremia 15, versetul 16. Thy words were found, and I did eat them, and thy word was unto me the joy and rejoicing of mine heart, for I am called by thy name, O Lord God of hosts. Când am primit cuvintele tale, le-am înghițit. Cuvintele tale au fost bucuria și veselia inimii mele, căci după numele tău sunt numit, Doamne, Dumnezeul oștirilor. So what did Jeremiah have to do? Ce a trebuit să facă Ieremia? He also had to eat the book, or eat God's word. Și el a trebuit să mănânce cartea, să mănânce cuvântul lui Dumnezeu. Who else had to eat a little book? Cine a mai trebuit să mănânce o cărticică? Let's go to Revelation 10. Să mergem în Apocalipsa 10. Revelation chapter 10. Apocalipsa 10. So we see these people eating scrolls or little books. Vedem aceste persoane mâncând cărticele sau suluri. Revelation chapter 10. Apocalipsa 10, Let's pick it up in verses 1 and 2. versetele 1 și 2. And I saw another mighty angel come down from heaven, clothed with a cloud, and a rainbow was upon his head. His face was were the sun. His feet as pillars of fire. He had in his hand a little book open, and he set his right foot upon the sea and his left foot on the earth. Apoi am văzut un alt înger puternic care se cobora din cer învăluit într-un nor. Deasupra capului lui era curcubeul, fața lui era ca soarele și picioarele lui erau ca niște stâlpi de foc. În mână ținea o cărticică deschisă, a pus piciorul drept pe mare și piciorul stâng pe pământ. In verse 8. Și versetul 8. And the voice which I heard from heaven spake unto me again and said, Go and take the little book, which is open in the hand of the angel, which standeth upon the sea and upon the earth. And I went unto the angel and said unto him, Give me the little book. And he said unto me, Take it, knead it up, and it shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth sweet as honey. And I took the little book out of the angel's hand and ate it up, and it was in my mouth sweet as honey. And as soon as I had eaten it, my belly was bitter. And he said unto me, Thou must prophesy again before many peoples and nations and tongues and kings.
Versetul de la 8 la 11. Și glasul pe care l-auzisem din cer mi-a vorbit din nou și mi-a zis: du-te de ea cărticica deschisă din mâna îngerului care stă în picioare pe mare și pe pământ. M-am dus la înger și i-am cerut să-mi dea cărticica. Ia-o, mi-a zis el, și mănânc-o. Ea îți va amărî pântecele, dar în gura ta va fi dulce ca mierea. Am luat cărticica din mâna îngerului și am mâncat-o. În gura mea a fost dulce ca mierea, dar după ce am mâncat-o, mi s-au umplut pântecele de amărăciune. Apoi mi-au zis: trebuie să prorocești din nou cu privire la multe noroade, neamuri, limbi și împărați. What did John have to do? Deci ce a trebuit să facă Ioan? Eat a book. Să mănânce cărticica. And what does it taste like? Și ce gust avea? Honey. Ca mierea. Who does he get the book from? De la cine primește el cărticica? The mighty angel that comes down, Acest înger puternic care vine, which is Christ, who has a rainbow on his head. care este Isus, care are un curcubeu deasupra capului. What history is this? Ce istorie este aici? Millerite history. Istoria milerită. Remember that we just dealt with this for this all week. We've been talking about this. Deci am tot vorbit toată săptămâna despre asta. So what does this mean then? When the Millerites ate the book, Ce înseamnă atunci aceasta când mileriții au mâncat cărticica? what had they received? Ce au primit ei? They had received the rain. Au primit ploaia. You understanding this? Înțelegeți? And they were watchmen to the house of Israel during their time, during their history. Și ei au fost străjeri, păzitori ai casei lui Israel în timpul generației lor. But all of these histories, all of these prophets, all of their experience Deci, dar toate aceste istorii, toți acești profeți și experiențele lor was pointing down to our time arătau spre timpul nostru, and to the end time people pentru oamenii din timpul sfârșitului, that would receive the latter rain, care vor primi ploaia târzie, that would receive the refreshing, care vor primi reînviorarea, the rest. odihna, They would give the loud cry of the third angel. care vor da marea strigare a îngerului al treilea. All of these histories are pointing down to our time, Toate aceste istorii arată spre timpul nostru, time of the fourth angel, în timpul celui de-al patrulea înger, the time of the end time message or doctrine. timpul mesajului din urmă pentru ultima It generație. will bring forth the fruits of righteousness in our characters. Și vor aduce roadele neprihănirii în caracterul nostru. The latter rain will give the increase of the earth. Ploaia târzie va face să rodească It pământul will bring forth the wheat, the word of God. și vor aduce grâu, care este cuvântul lui Dumnezeu, It will bring forth the pure wine or pure doctrine. și vor aduce, in Romania wine is two words. Grape juice. Deci must, că eu zic vin, deci must, care înseamnă cuvântul lui Dumnezeu curat. Pure blood of the grape it's called. Deci, Non-fermented juice. deci vin nefermentat, must. All right. False doctrine is symbolized by alcoholic wine Doctrina falsă este simbolizată de vin cu alcool, because it gets you drunk pentru că te îmbată and confused. și te face să fii confuz. But the true wine Dar or true pure juice, vinul unfermented wine, curat, nefermentat, mustul, this is pure doctrine. aceasta înseamnă doctrina curată. These people that receive the latter rain, Deci aceste persoane care au primit ploaia târzie they also get the oil out of the rock. primesc și uleiul din stâncă And they also receive the honey out of the rock, și de asemenea primesc mierea tot din stâncă, which is the eating of God's word. It's the little book. care înseamnă mâncarea cuvântului lui Dumnezeu, a cărticii. And it causes them to be watchmen to the house of Israel. Și aceasta îi face să devină străjeri ai casei lui Israel. And this is really a deep subject that we won't go into all the detail right now. Și acesta este un subiect foarte profund, nu vom intra acum în toate detaliile, But if you study this further, dar dacă studiați mai departe acest subiect, anywhere you see watchmen in the Bible, oriunde vezi străjeri sau păzitori în Biblie, for example, like Habakkuk, de exemplu ca și în Habacuc, he talks about I will stand upon my watch upon the tower. care spune că voi urca în turnul meu ca să veghez, Remember that? He makes it plain upon tables. Makes it plain upon the tables. face un desen pe o hartă, da? In order for Habakkuk to be a watchman, Pentru ca Habacuc să fie un străjer. you're not following what I said? I'm following, Habakkuk was a watchman.
Deci Habacuc a fost un străjer. and he was told to make the vision plain upon two tables or two charts. Și se spune ca să facă viziunea, să o clarifice, să o facă cât mai clar vizibilă pe două table sau pe două hărți. And what this means, Și ce vrea să însemne aceasta și ce înseamnă asta? if in order for Habakkuk to be a watchman, Pentru ca Habacuc să poată să fie un străjer, what did he have to eat? ce a trebuit el să mănânce? He had to eat a little book. A trebuit să mănânce o cărticică. So all through history, you see people eating a book, Pe parcursul istoriei vedem oameni care mănâncă această carte and then they become watchmen. și apoi devin străjeri. By the way, on September 11, 2001, Și apropo, în 11 septembrie 2001, when the fourth angel comes down, când al patrulea înger vine, remember it parallels Millerite history. țineți minte că este paralel cu istoria milerită. Remember this? Țineți minte? 1840, the angel comes down. În 1840 vine îngerul, 2001, the angel comes down. în 2001 vine îngerul. What did the angel have in his hand in 1840? Ce a avut îngerul în mână în anul 1840? A little book. O cărticică. So what does the angel have in his hand in 2001? Deci ce are din nou îngerul în mână în 2001? The little book. O carte, o cărticică. Specifically the prophecies of Daniel to eat them. Desigilează profeția din Daniel ca să le mâncăm. The book of Daniel is opened up În ambele cazuri este desigilată cartea lui Daniel by the lion of the tribe of Judah. de către leul din seminția lui Iuda. Right, we need to keep on moving on. Deci trebuie să mergem mai departe. Because maybe some of these thoughts may be a little bit abstract. to some. Poate că la unii aceste idei vi se par puțin abstracte I want to make these things more clear to you tonight. și vreau să le facem cât mai clare în seara aceasta. All right, so how much time do I have left? Half hour? Mai am cam o jumătate de oră. I want to tell you what is the whole point. What's the point of this? Vreau să vă spun care e întreaga idee, care e ideea acestui lucru. Because some people say, wow, that's really interesting. Pentru că unii pot să spună, wow, este interesant, But what's the point of receiving this sprinkling? What's the point of it all? dar care este scopul, care este ideea să primești aceste picuri de ploaie? I want to now study with you Vreau acum să studiem and compare the history și să comparăm istoria of the early and latter rain. a ploii timpurii și târzii. Okay? Istoria ploii timpurii și târzii. I don't have enough room on this. Nu mai am destul spațiu. No, it's okay. Let me just do it down here, I guess. It's all right. Let's talk about the early and latter rain. Să vorbim despre ploaia timpurie și târzie. Go back to Joel chapter 2. Să mergem în Ioel, capitolul 2. Joel chapter 2, Ioel, capitolul 2, verse 23. versetul 23. We're going to find out what the purpose is of the sprinkling. Vom vedea care este scopul picurilor de ploaie. I mean, we've been looking at all this. Ne-am uitat la toate aceste lucruri But let's look at Joel chapter 2, și să ne uităm în Ioel, capitolul 2, verse 23. versetul 23. It says, be glad then, you children of Zion, rejoice in the Lord your God. We have given you the former rain moderately. You will cause to come down to you the rain, the former rain and the latter rain in the first month. Și voi, copii ai Sionului, bucurați-vă și veseliți-vă în Domnul Dumnezeul vostru, căci El vă va da ploaie la vreme, vă va trimite ploaie timpurie și târzie ca odinioară. Alright, so God gives the early rain, Deci Dumnezeu dă ploaia timpurie He also gives the latter rain. și tot El dă și ploaia târzie. Now turn to Isaiah 46, verse 10 very quickly. Să mergem la Isaia 46, Let's go there. Isaiah 46, Isaia 46, verse 10. versetul 10. The Bible says this, Biblia spune așa: declaring the end from the beginning, and from ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand, and I will do all my pleasure. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple și cu mult înainte ce nu este încă împlinit. Eu zic, hotărârile mele vor rămâne în picioare și îmi voi aduce la îndeplinire toată voia mea. Alright, now I want you to pay attention to something in this verse. Vreau să fiți atenți la ceva în acest verset. What does God declare?
Ce a vestit Dumnezeu, The end from the beginning. sfârșitul de la început. All right? So in other words, Deci, cu alte cuvinte, if you want to understand what happens in the end, dacă vrei să înțelegi ce se va întâmpla la sfârșit, what should we study? ce ar trebui să studiem? What happens in the beginning? Ceea ce s-a întâmplat la început. You understand this? Yes. Înțelegeți acest principiu? So when you see it in the beginning, Deci când vedeți ceva la început, it's repeated again in the end. înseamnă că se va repeta din nou la sfârșit. This is also called the law of first mention. The law of first mention. Aceasta de asemenea este numită legea primei menționări. When something is first mentioned in the Bible, is first spoken of in the Bible, Când despre un lucru se vorbește pentru prima oară în Biblie, it illustrates the whole story. deja face o ilustrație a întregii povestiri, întâmplări. And then through the rest of the Bible, Și apoi pe parcursul Bibliei, that subject is just elaborated upon, it's expanded. acel subiect este elaborat, este extins. For example, you have Daniel 2. De exemplu, ai Daniel 2. That's the whole vision right there. Acolo este toată viziunea. It's first mentioned. Este prima mențiune It covers the whole history. care acoperă întreaga istorie, After that, there's just more details given. dar după aceea se dau tot mai multe detalii. Same thing with Genesis chapter 3 verse 15. Genesis 3:15. La fel se întâmplă și cu Geneza, capitolul 3, versetul 15. That's the first time the gospel is mentioned. Este prima oară când Evanghelia este menționată. That's Genesis 3:15. Este în Geneza 3 cu 15. That's the seed of the woman, Este sămânța femeii right? That crushes the head of the serpent. care zdrobește capul șarpelui. That's the whole story right there. Acolo este toată povestea pe scurt. Okay, that's the whole gospel right E there. întreaga Genesis 3:15. Evanghelie în acel verset. The rest of the Bible simply gives you more details about that. Restul Bibliei pur și simplu dă mai multe detalii legate de acest subiect. Same thing with Genesis 16 verse 12. La fel se întâmplă și cu Geneza 16, versetul 12. The first time Ishmael is mentioned in the Bible. Este prima oară când Ismael este menționat în Biblie. It gives you the whole history of Islam right there. Îți dă întreaga istorie a islamului chiar acolo, în acel verset. It tells you the whole world's going to come together to fight Ishmael. Spune că toată lumea va fi împotriva lui Ismael. That's the whole story. Aceasta este întreaga poveste. The rest of the Bible Restul Bibliei is just more detail about it. dă mai multe detalii. It's called the law of first mention. Se numește legea primei menționări, regula primei You menționări. understanding this? Înțelegeți? Okay, so when something's first spoken of or first illustrated in the Bible, Când despre un lucru se vorbește pentru prima oară, este ceva ilustrat pentru prima oară în Biblie, the whole package is there. acolo este întreg pachetul, pe scurt. Okay, and the rest of the Bible is to study out the details. Și restul Bibliei dezbate detaliile. So when we talk about the rain, Deci când vorbim despre ploaie, what is the first example of the rain? care este primul exemplu legat de ploaie? Now, I'm not talking about when it first rains. Nu când plouă pentru prima I'm talking oară. about spiritually speaking, what do we call the first phase of the rain? Din punct de vedere spiritual, care numim noi prima fază, The first phase of the rain. prima fază a ploii? The early rain. Early rain. So when you study the Ploaia timpurie. so when you study the early rain, Deci când studiem ploaia timpurie, the early rain illustrates The latter rain. the latter rain. It ploaia illustrates the whole thing. timpurie ilustrează ploaia târzie. You get that? Înțelegeți? So in other words, if we want to understand what happens in the latter rain, Dacă vrem să înțelegem ce se va întâmpla în timpul ploii târzii, what do we need to study? ce trebuie să studiem? Early rain. Ploaia timpurie. If you study the early rain, Dacă studiezi ploaia then you timpurie, already know what's going to happen in the latter rain. atunci vom ști ce va fi și în timpul ploii târzii. Do you all just get that? Ați prins ideea? Yeah? Everyone got that, right? Toată lumea a prins ideea? Alright, so let's look at this now. Haideți să ne uităm acum la acest lucru. The early rain Ploaia timpurie illustrates what happens in the latter rain. arată ce se va întâmpla în timpul ploii târzii. So let's find out what happens Haideți in să the early aflăm rain. ce s-a întâmplat în timpul ploii timpurii. Was there a sprinkling in the time of the early rain? A fost o picurare în timpul ploii timpurii. We're going to find out there was. Vom afla că a fost. Before we look at that, let's explain something here. Dar înainte să ne uităm la asta, haideți să explicăm ceva aici. When was the early rain? Când a fost ploaia timpurie? La Pentecost Cinzecime. was poured out.
La cinzecime a fost revărsată ploaia timpurie. So let's look at this. So you're taking notes. Pay attention. Cinzecimea It's very important to understand. este foarte important să înțelegeți. At Pentecost, La cinzecime, the Spirit of God was poured out. Duhul Sfânt a fost revărsat. Right? Așa e? Holy Spirit was poured out without measure. Duhul Sfânt a fost revărsat fără măsură And it empowered the gospel. și a dat putere mesajului, Evangheliei. The gospel went to the world. Și Evanghelia s-a dus în întreaga lume. When is this going to be repeated? Când se va repeta acest lucru? What event? Is there going to be Strigare. a Sunday La, law? la legea duminicală, We once again will have the Spirit of God poured out. deci după legea duminicală se va revărsa Duhul Sfânt fără măsură. Right? Da? Spirit of God will be poured out without measure at the loud cry. Duhul Sfânt se va revărsa fără măsură în timpul marii strigări. And the gospel once again go to the world. Și din nou Evanghelia se va duce la neamuri, la întreaga lume. Yes? Da? By the way, Apropo, you can also see puteți de asemenea să vedeți you can also see the same history in Millerite history. aceeași istorie în aceeași întâmplare și în istoria milerită. You all see Millerite history right here. Aici deasupra este istoria milerită. After 1842, După 1842, the Spirit of God was poured out also in the midnight cry. Duhul Sfânt a fost revărsat în timpul strigătului de la miezul nopții And we're told that the first angel's message went to the whole world, every missionary station in the world. și ni se spune că mesajul primului înger a mers în întreaga lume. All right, are you all still with me? Yes. Mă urmăriți încă? In each of these histories, however, În fiecare din aceste istorii, so this was also the Spirit of God was poured out without measure. deci și în istoria milerită, Duhul Sfânt acolo s-a revărsat fără măsură. And when you read this history during here, Când citim aceste istorii, people were even being given the gift of prophecy during this time. la unele persoane li People s-a dat și spiritul profeției, Duhul prorociei în acea perioadă. But let's look at Pentecost. Dar să ne uităm la cinzecime. Was there a sprinkling A fost o picurare, deci stropii ploii târzii. before an outpouring? Înainte ca să fie revărsarea pe deplin a ploii. Let me go ahead and give you thank you. Let me go ahead and give you a couple of go ahead and give you a quotation here. Am să vă dau niște citate. I'm going to move on all past all this. We already talked about it. Am să trec așa peste ele. There's a little bit of history right here. Este puțină istorie aici. Let me just give you a little bit of history about the Spirit of God when it's poured out. Să vă dau puțină istorie legat de Duhul lui Dumnezeu când este revărsat. The angel who unites in the proclamation of the third angel's message Îngerul care se unește în proclamarea celei de-a treia soli îngerești is to lighten the whole earth with His glory. urmează să lumineze întregul pământ cu slava lui. A work of worldwide extent. O lucrare de extindere universală sau And power is here foretold. Worldwide work with power is foretold. o astfel de lucrare foarte puternică are loc. Globală, o lucrare globală are loc. Let me just show you. Cu putere mare, da. Notice what this says, the Advent movement. The Advent movement of 1840 to 1844 Mișcarea adventă dintre anii 1840 și 1844 was a glorious manifestation of the power of God. a fost o manifestare glorioasă a puterii lui Dumnezeu. The first angel's message Mesajul primului înger was carried to every missionary station in the world. a fost transmis prin fiecare a fost dus la fiecare stație misionară din lume, locație misionară. Okay, last sentence. But this movement Și această mișcare will be exceeded va fi
be greater. Va fi mai mare, There will be another movement greater. va fi o altă mișcare mai mare, That's the mighty movement under the last warning of the third angel. care este marea mișcare din timpul avertizării celui de-al treilea înger. All right, let me move on here. I want to go Mergem mai past all departe. this. Notice what happens here. I want to go to a quotation about the former rain and the latter rain. Vom vedea un citat legat de ploaia timpurie și târzie. Was there a sprinkling before the outpouring? We'll move on past all that. Vrem să vedem dacă a fost o picurare a ploii timpurii înainte să se reverse pe deplin. The latter rain is a message. Deci ploaia târzie este un mesaj. Notice what it says. Here's just one quotation from Great Controversy 341. Uitați ce spune aici, este un citat din Marea Luptă, pagina 341. This quotation, this speaks about John Acest citat vorbește despre Ioan in the book of Revelation. și cartea Apocalipsa. It says he records the closing messages which are to ripen the earth, the harvest of the earth. El transmite mesajele de sfârșit care trebuie să pregătească lumea pentru seceriș, nu? Așa parcă am. Deci He records înțeles. the closing messages Deci Ioan prezintă mesajele de încheiere which are to ripen the harvest of the earth. care trebuie să coacă cumva lumea pentru seceriș. Recolta pentru seceriș, ok. So what is it? So what Recolta pământul, da. So what ripens the harvest of the earth? Deci ce face să se coacă secerișul Closing pământului? messages. Un mesaj final. Mesajele care se apropie. Mesajul. All right, let's move on. Okay. Să continuăm, să mergem mai departe. I want to move on here. Vreau să merg mai departe. So let me show you this quotation very quickly. Să vă arăt și acest citat foarte It pe shows you that scurt, the latter rain is also called the refreshing. care spune că ploaia târzie este numită și reînviorare In the spirit of prophecy, din spiritul profetic. it says an angel answered. Spune că un înger a răspuns. It is the latter rain, the refreshing from the presence of the Lord, the loud cry of the third angel. Este ploaia târzie sau reînviorarea de la fața Domnului, vremurile de înviorare de la fața Domnului, sau marea strigare a îngerului al treilea. Alright, so Ultima parte este din scrieri timpurii. Okay, so you see the spirit of prophecy describes all these things being the same. Vedeți că și spiritul profetic descrie toate aceste lucruri ca fiind aceleași expresie. Alright, now I want to get to this quotation. Vreau să ajung la un anumit citat I have to move past a lot of things. și trebuie să trec peste câteva lucruri. By the way, we're told that we need to recognize the latter rain. Ni se spune că trebuie să recunoaștem ploaia târzie. Notice what this quotation says. Uitați ce spune acest citat. It says we must not wait for the latter rain. Zice, noi nu trebuie să așteptăm pentru ploaia târzie, It is coming upon all who will recognize pentru că ea va veni peste toți cei care o vor recunoaște, the dew and the showers of grace that fall upon us. roa și revărsarea sau care Recognize and receive vor recunoaște și vor primi the dew and the showers of grace that fall upon us. roa și aversele harului care vor cădea peste noi. Okay, so are we to wait for the latter rain? Deci trebuie noi să așteptăm ploaia târzie Or are we to recognize it? sau trebuie să o recunoaștem? Now let me ask you a very honest question. Vreau să vă întreb să vă pun o întrebare foarte sinceră. When you look at the majority of our people today, Când vă uitați la majoritatea persoanelor din poporul nostru azi, what is the common teaching of the latter rain? care este învățătura obișnuită legată de ploaia târzie? Most of our people believe Cei mai mulți din poporul nostru cred the latter rain only falls at the Sunday law, right?
că ploaia târzie cade la legea duminicală, right? da? So what does that mean? Și ce înseamnă aceasta? Means that our people are waiting for it, Înseamnă că toți stau și așteaptă acest lucru, right? da? The majority of our church, they're waiting for the Sunday law to receive the latter rain. Majoritatea celor din poporul nostru așteaptă să vină legea duminicală și să primească ploaia târzie. Correct? Corect? Has the Sunday law passed yet? A fost deja legea duminicală? So that means most of our people are waiting still, Înseamnă că cei mai mulți din poporul nostru încă sunt în așteptare. right? Da? What does it say right here? Dar ce spune aici? This is from the Seventh-day Adventist Bible Commentary. Acesta este din comentariul biblic adventist. We must not wait for the latter rain. Nu trebuie să așteptăm ploaia târzie. It is coming upon all who will recognize it. Vine asupra tuturor celor care o vor recunoaște. Are you with me? Sunteți cu mine? Urmăriți? Why are we told that we need to recognize it? De ce ni se spune că trebuie să o recunoaștem? Because Pentru că our people have been taught poporul nostru a fost învățat that the latter rain, that's just the outpouring of God, the Holy Spirit. că ploaia târzie este doar revărsarea Duhului Sfânt. But our people do not recognize Însă poporul nostru nu recunosc that the latter rain că ploaia târzie comes vine in the form of a message. sub forma unui mesaj. Are you understanding this? Înțelegeți? This is why it's not being recognized. De aceea nu este recunoscută. Anyway, let me just show you a quotation. We just passed it. Să vă arăt un mesaj de care am trecut. Let me show this to you real quick. Am să vi-l arăt pe scurt. Notice this warning. Uitați această avertizare. Manuscript Releases, Volume 13, page 334. Manuscript Releases, volumul 13, pagina 334. Notice what Ellen White says. Uitați ce spune Ellen White. Another angel was to come from heaven with a message. Un alt înger trebuia să vină din cer cu un mesaj. You hear what that just said? Ați auzit ce am spus? What angel is he talking about? Despre ce înger vorbește ea? Fourth angel. Al patrulea înger din Apocalipsa. Talking about the fourth angel is going to come. Despre al patrulea înger care urma să vină. Because it says the whole earth is to be lightened with His glory. Pentru că imediat după aceea zice că întregul pământ va fi luminat de slava lui. So what angel is he talking about? Deci despre ce înger vorbește? Al patrulea înger. Now let's read that again now. Să citim din nou acest. Another angel, Un alt înger, that's the fourth angel, care este al patrulea was înger, to come from heaven va urma să vină din cer with a message. cu un mesaj, cu o solie. And the whole earth was to be lightened with His glory. Și întregul pământ va fi luminat de slava lui. It would be impossible for us to state just how this additional light would come. Este imposibil pentru noi ca să spunem cu exactitate sub ce formă va veni această lumină. Okay, hang on a second. So what is the message? Deci care este mesajul? Ce este mesajul? It's additional light for God's people. Este lumină adițională, deci o lumină în plus, mai mare, lumină mai mare, It might come in a very suplimentară. unexpected manner. Poate să vină sub o formă foarte neașteptată, într-o formă foarte neașteptată, In a way that would not agree with the ideas that many have conceived. într-o formă care să nu se potrivească cu ideile pe care mulți ni le-am format deja. It is not at all unlikely Nu este deloc imposibil or contrary sau contrar to the ways and the works of God cu felul în care lucrează Dumnezeu to send light to His people in unexpected ways. ca să trimită lumină poporului său în moduri neașteptate. So notice why many people don't recognize? De ce nu recunosc foarte multe persoane? Because it's a message Pentru că este un mesaj that comes in an unexpected manner care vine într-o modalitate foarte neașteptată, that does not agree with many people's ideas. care nu se potrivește cu ideile multor persoane. So let's move on past all this. Să mergem mai departe. We'll talk more about this in our second lecture. Vom vorbi mai mult despre aceasta în a doua prezentare And by God's grace, și prin harul lui Dumnezeu I'll want to show you vreau să vă arăt how when the message comes, cum atunci când vine Thank you. mesajul, when the message comes, it's connected with an understanding of the sanctuary.
Când mesajul vine, are legătură cu o înțelegere a sanctuarului. Thank you very much. Let me say that one more time. Să vă mai spun o dată lucrul acesta. We're going to see Vom vedea that when the rain is poured out, că atunci când ploaia este revărsată, the message of that time, mesajul acelui timp it's always connected with the sanctuary. este întotdeauna conectat cu sanctuarul Or is that something that Christ is doing in the sanctuary? sau cu ceva ce Isus face în sanctuar. We'll look at that in our next lecture. Și ne vom uita la aceasta în următoarea prezentare. Let me show you this quotation. Dar haideți să vă arăt un citat. Okay? Now, I want to finish this up before we close. Vreau să terminăm aceasta înainte să facem o pauză. Was there a sprinkling in the time of Pentecost before the outpouring? A fost o picurare în timpul Cincizecimii, înainte ca să se reverse ploaia timpurie. Did the disciples receive the Holy Spirit Au primit apostolii Duhul Sfânt from Jesus de la Isus before the outpouring on Pentecost? înainte de revărsarea sa la Cincizecime. When? Când? You say? After he came from the grave, he raised up. He what? Breathed on them, right? Yes, breathed That's on exactly them. right. Este exact așa. When he breathed on them the Holy Spirit, Când a suflat peste ei Duhul Sfânt, that was the sprinkling. aceia au fost picurii Let me ploi. show this to you. Să vă arăt acest lucru. This is Spirit of Prophecy, Volume 3, page 243. Este Spiritul Profetic, volumul 3, pagina 243. Notice what this says. Uitați ce spune. The act of Christ Acțiunea lui Isus in breathing upon his disciples, the Holy Ghost, de a sufla asupra apostolilor săi Duhul Sfânt, that was when he came and he said, "Peace be unto you." atunci când a zis pace vouă, aceasta a fost this was as a few drops Asta a fost ca și câteva picături before the plentiful shower înainte de revărsarea completă to be given on the day of Pentecost. care urma să fie dată în ziua Cincizecimii. Do you get that? Înțelegeți? When Jesus breathed on them, Când Isus a suflat peste ei, what was it? ce a fost? It was a few drops. A fost câteva picături. What does that mean? Ce înseamnă aceasta? What do we call it when a few drops come down? Cum spunem când vin câteva picături doar? Sprinkling. Înseamnă picuri, stropi. So we're going to show you something even more interesting. Vă voi arăta și ceva și mai interesant. So you have a sprinkling Avem picurare before the outpouring. înainte de revărsare. Remember, when we see the early rain, Când vedem ploaia timpurie, it illustrates all the other times. aceasta ilustrează toate celelalte evenimente, relatări legate de ploaie. Are you understanding this? Înțelegeți aceasta? There's an outpouring at the time of Pentecost. A fost o revărsare în timpul Cincizecimii. There's an outpouring in the time of the Millerites. A fost o revărsare în timpul mileriților. There's an outpouring in the time of the loud cry. Și va fi o revărsare în timpul marii strigări. There was a sprinkling also before Pentecost. A fost o picurare înainte de Cincizecime. There's a sprinkling during this time. A fost o picurare înainte de Cincizecime. There's also a sprinkling in the time of the Millerites. A fost o astfel de picurare și în timpul mileriților. And there's a sprinkling in our time. Și este o astfel de picurare și în timpul nostru. When did the sprinkling take place in the Millerite time? Când s-a întâmplat această picurare în istoria milerită? Vă aduceți aminte? When was the day of the rain in the Millerite time? Care a fost ziua ploii? No, well that's the outpouring. Strigătul de la miezul nopții este revărsarea. But when did we first see the rain in Millerite history? Când vedem pentru prima dată ploaia? When did we see the rainbow and the cloud and the thunder? Când vedem norul și curcubeul? Hang on. I'm trying to get some answer. When did we see a rainbow and cloud in Millerite history?
Când vedem curcubeu și nor în istoria milerită? When the angel came down in Revelation 10. Remember Când that? vine îngerul în Apocalipsa 10, Right? țineți minte? Remember the angel comes down? Țineți minte că vine un înger Cloud. cu un nor There's a rainbow. și are un curcubeu And there's thunder. și sunt tunete. What day is that? Ce zi este atunci? The day of the rain. Ziua ploii. When did the angel come down? Când a venit acest înger? August 11th, 1840. În 11 august 1840. Right? Așa e? Remember these two histories? Țineți minte aceste două istorii? When does the angel come down in our history? Când vine îngerul în istoria noastră, în vremea noastră? September 11, 2001. Remember this? 11 septembrie 2001. So what does that put us into? Deci unde ne aflăm acum? Put us into the day of the rain. În timpul ploii, în ziua ploii. What rain? Ce ploaie? Sprinkling. Picuri, stropii. You understanding this? Înțelegeți? But here's why. Why? Dar de ce? What was the sprinkling for? Pentru ce era această picurare? When Jesus shows up to them in the upper room Când Isus se arată în camera de sus and he breathes on them, și suflă peste ei, what did that do for them? ce a făcut aceasta? La ce i-a ajutat aceasta? Let's just go very quickly. Let's go to the Gospel of John. Haideți să vedem în Ioan. It's very important to understand. Este foarte important să înțelegem acest lucru. John 19. Ioan Excuse me, 9, John 20. I apologize. John 20. Ioan 20, capitolul 20. John chapter 20, Ioan capitolul 20, verse 19 to 22. versetele de la 19 la 22. Then the same day at evening, being the first day of the week, when the doors were shut where the disciples were assembled for fear of the Jews, came Jesus and stood in the midst and saith unto them, Peace be unto you. And when he had so said, he showed unto them his hands and his side. Then were the disciples glad when they saw the Lord. Then said Jesus to them again, Peace be unto you. As my Father has sent me, even so send I you. And when he had said this, he breathed on them and saith unto them, Receive ye the Holy Ghost. Go ahead. În seara aceleiași zile, cea din-tâia săptămânii, pe când ușile locului unde erau adunați ucenicii erau încuiate, de frica iudeilor, a venit Isus, a stat în mijlocul lor și le-a zis, pace vouă! Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și coasta sa. Ucenicii s-au bucurat când au văzut pe Domnul. Isus le-a zis din nou, pace vouă! Cum m-a trimis pe mine Tatăl, așa vă trimit și eu pe voi. După aceste vorbe, a suflat peste ei și le-a zis, luați Duh Sfânt. All right, now I need you to pay attention to this, okay? Vreau să fiți atenți la asta. When Jesus shows up, he says, Peace be unto you. Când Isus vine, le spune pace vouă, He shows them his wounds. le arată rănile sale We see this same story in Luke chapter 24. și vedem aceeași întâmplare în Luca 24. Okay, the exact same story in Luke 24. Exact aceeași întâmplare în Luca 24. And Luke tells us what happened when they received the Holy Spirit. Și Luca ne spune ce s-a întâmplat când au primit Duhul Sfânt. Let's go there, Luke 24. Să vedem în Luca 24 Okay, same history from verse 36 down through 45. aceeași întâmplare de la versetul 36 până la 45. Luke 24, let's start in verse 36. Luca 24, începem cu versetul 36. You're going to go with me, along with me, okay? With the Okay. verses. Now, as they thus spake, Jesus himself stood in the midst of them and saith unto them, Peace be unto you. Pe când vorbeau ei astfel, însuși Isus a stat în mijlocul lor și le-a zis, pace vouă. So far, is this the same story so far? Până aici este aceeași întâmplare? Same story as John 20, right? Aceeași ca și în Ioan It 20. says, Peace be unto you. De ce pace vouă? Verse 37 down. But they were terrified and affrighted and supposed that they had seen a spirit. Plini de frică și de spaimă, ei credeau că văd un duh. And he said unto them, Why are you troubled? Why do thoughts arise in your hearts? Behold my hands and my feet, it is I myself. Handle me and see, for a spirit hath not flesh and bones, as you see me have. And when he had thus spoken, he showed them his hands and his feet. Și când a vorbit, le-a arătat mâinile și picioarele lui. Verse 38 to 40. 41, 38 Dar to 41. el le-a zis, pentru ce sunteți tulburați și de ce vi se ridică astfel de gânduri în inimă? Uitați-vă la mâinile și picioarele mele. Eu sunt, pipăiți-mă și vedeți. Un duh n-are nici carne, nici oase, cum vedeți că am eu? Is the same story so far? Este aceeași întâmplare până acum?
Says, peace be unto you. Zice pace vouă Shows them his wounds. și îi arată rănile. Now, what was the next thing that happened in John 20? Ce este următorul lucru care s-a întâmplat în Ioan 20? What does Jesus do in the Gospel of John chapter 20? Ce a făcut Isus în Ioan 20? Breathes on them. A suflat peste ei. Right? But in Luke 24, Dar în Luca 24 he says something else. spune altceva. Look in verse 44 and 45. Uitați în versetul 44 și 45. And he said unto them, These are the words which I spake unto you while I was yet with you, that all things must be fulfilled which were written in the law of Moses, and in the prophets, and in the Psalms concerning me. Then opened he their understanding, that they might understand the Scriptures. Apoi le-a zis, iată ce vă spuneam când încă eram cu voi, că trebuie să se împlinească tot ce este scris despre mine în legea lui Moise, în proroci și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. So what happened? Deci ce s-a întâmplat? Their minds were opened to understand the Scriptures. Mintea lor a fost deschisă ca să înțeleagă Scripturile. So when you put two stories together, Deci când pui cele două întâmplări împreună, John chapter 20 Ioan 20 and Luke 24, și Luca and you 24, put them together, și le îmbini, you have the whole story here. ai întâmplarea completă. Jesus shows up. Iisus apare, Peace be unto you. zice pace vouă, He shows them his wounds. le arată rănile, Then he breathes on them, apoi suflă peste ei the Holy Spirit, Duhul Sfânt and what happens? și ce se întâmplă? It opens their minds to understand the Scriptures. Le deschide mintea să înțeleagă Scripturile. Follow me closely. Urmăriți-mă de aproape. And what does Ellen White say this was? Și ce spune că a fost acest lucru Ellen White? This was the sprinkling before the showers. Acestea au fost stropii dinainte de revărsare. Are you all with me so far? Mă urmăriți? Reușiți să înțelegeți? Okay. Now pay close attention. Acum să fiți foarte atenți. The sprinkling is the understanding of the Scriptures. Deci, acest strop înseamnă înțelegerea Scripturilor. Why did they need to understand the Scriptures? De ce trebuiau ei să înțeleagă Scripturile? Where were they when Jesus breathed on them? Unde erau ei când Isus a suflat peste ei? They were in the upper room, În camera de sus. right? Da? What did they have to do before they received the outpouring? Ce trebuiau ei să facă înainte să primească revărsarea Duhului Sfânt? Become one, to pray, many say to pray. Oh, good. Let's write this down. Hai să scriem aceste lucruri. So they had to pray. Deci trebuiau să se roage, They had to become one unity. trebuiau să fie uniți, să fie unitate. What else were they doing? Ce mai trebuiau să facă? Overcoming their sins. Să biruiască păcatele. And what else? Okay, that's all in there. Unity, okay. Iertare și toate celelalte lucruri pe care le știți. What else were they doing? Și ce făceau ei? Go to Acts chapter 1. Let's find out. Să mergem în Faptele Apostolilor, capitolul 1. Acts chapter 1. Faptele Apostolilor, capitolul 1. This is our last point here, and then we'll take a break. Acesta este ultimul lucru pe care îl spunem acum. Come on, quick. Acts chapter 1. Faptele Apostolilor, capitolul 1. Let's read verses 12 Să citim versetele down 12, to 16. de la 12 până la 16. Then returned they unto Jerusalem from the mount called Olivet, which is from Jerusalem a Sabbath day's journey. And when they were come in, they went up into an upper room where abode both Peter and James, John, Andrew, Philip, Thomas, Bartholomew, Matthew, James son of Alphaeus, Simon Zelotes, and Judas the brother of James. These all continued with one accord in prayer and supplication with the women, Mary the mother of Jesus, with his brethren. And in those days, Peter stood up in the midst of the disciples and said, the number of names together, about 120, men and brethren, this scripture must needs have been fulfilled. All right, read down to there. Ok. Atunci ei s-au întors în Ierusalim din muntele numit al Măslinilor, care este lângă Ierusalim, departe cât un drum în ziua sabatului. Când au ajuns acasă, s-au suit în odaia de sus, unde stăteau de obicei. Erau Petru, Iacov, Ioan, Andrei, Filip, Toma, Bartolomeu, Matei, Iacov, fiul lui Alfeu, Simon Zelotul și Iuda, fiul lui Iacov.
Toți aceștia stăruiau cu un cuget în rugăciune și în cereri, împreună cu femeile și cu Maria, mama lui Isus, și cu frații lui. În zilele acelea, Petru s-a sculat în mijlocul fraților. Numărul celor adunați la oaltă era de aproape 120 și a zis: fraților, trebuia să se împlinească Scriptura spusă de Duhul Sfânt mai înainte. Okay? What were they doing? What did he say? Ce a spus Petru? So they were in that upper room. Erau în camera de sus, They're praying, se rugau, confessing their sins, își mărturisiau păcatele, unifying. erau uniți. But what else were they doing? Dar ce făceau ei? They were studying prophecy. Studiau profeția. Men and brethren, Bărbați și femei. verse 16. Men and brethren, this scripture had to be fulfilled. Deci, în versetul 16, uitați, fraților, trebuia să se împlinească Scriptura. What does it mean when a scripture has to be fulfilled? Ce înseamnă când o Scriptură, deci, trebuie să se împlinească? It's a prophecy. Că este o profeție. So they were studying prophecy in the upper room as well. Deci ei studiau și profeția în camera de sus. Are you understanding this? Înțelegeți? How were they able to understand prophecy? Și cum au putut ei să înțeleagă profeția? Jesus breathed on them the Holy Ghost. Iisus a suflat peste ei Duhul Sfânt înainte And he opened their mind to understand the scriptures. și le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scriptura. Are you understanding this? Înțelegeți acum? In other words, Cu alte cuvinte, when Jesus breathed on them the Holy Spirit, când Iisus a suflat peste ei Duhul Sfânt, the sprinkling, picurii, stropii, this sprinkling of the rain acești stropi de ploaie that helped them to understand the scriptures, care i-au ajutat să înțeleagă Scripturile, it helped them to study prophecy, i-au ajutat să studieze profeția, it helped them to become one, to unify on the message, on doctrine. i-a făcut să devină una în mesaj, în doctrină. They understood they needed to overcome sin. Au înțeles că trebuie să biruiască păcatul. That's the upper room experience. Aceasta este experiența din camera de sus. Did you get that? Înțelegeți acum? They had to have an upper room experience Trebuia să aibă o experiență în odaia de sus before they could receive the outpouring of the Holy Spirit. înainte ca să poată să primească revărsarea Duhului Sfânt. Are you understanding this? Înțelegeți acum? This illustrates our history. Aceasta ilustrează istoria din zilele noastre. What do we need as a people? Ce avem nevoie noi ca și popor? Before the outpouring. Înainte de revărsarea Duhului Sfânt la Marea Strigare. What do God's people need? Ce au nevoie oamenii? An upper room experience Experiența din odaia de sus, din camera de sus. where we have a correct understanding of Bible prophecy. Ca să avem o înțelegere corectă a profeției biblice, That's the only thing that will bring unity to God's people. care este singurul lucru care va aduce unitate în poporul lui Dumnezeu, There's the overcoming experience. și este experiența de a birui păcatul. Are you understanding this, friends? Înțelegeți? This is what God's people need before the loud cry. Aceasta au nevoie poporul lui Dumnezeu înainte de Marea Strigare. If we don't have this experience, Dacă nu avem această we're experiență, not giving the loud cry. nu vom putea să dăm Marea Strigare. Unless God's people receive the sprinkling, Dacă poporul lui Dumnezeu nu primește stropii, then they won't receive the outpouring. nu vor putea primi revărsarea. Are you understanding this, friends? Înțelegeți acum? No sprinkling, Nu sunt stropi, no outpouring. nu este revărsare. Are you getting this? Înțelegeți? But here's what's the most amazing thing of all about this story. Dar ce este cel mai uimitor legat de această întâmplare? What was the last thing they had to do before Pentecost? Care a fost ultimul lucru pe care au trebuit să-l facă înainte de Cincizecime? Follow me here. Urmăriți-mă. What was the last thing that took place? Chiar ultimul lucru care a avut loc. Ultimul lucru. Verse 26. Versetul 26. And they gave forth their lots, and the lot fell upon Matthias, and he was numbered with the 11 apostles. Au tras la sorți și sorțul a căzut pe Matia, care a fost numărat împreună cu cei 11 apostoli. Versetul 26. What did they have to do? What happened? Ce au trebuit ei să facă? Ce s-a întâmplat? The number 12 was made up. Numărul 12 s-a completat, s-a reîntregit.
You get this? Ați înțeles? Prins ideea. What does that number 12 symbolize for us? Ce simbolizează numărul 12 pentru noi? 12 times 12,000. De 12 ori 12.000. 144.000. Right? Da? That's the 144,000. Deci, cei 144.000. I want you to understand something very clearly. Deci, vreau să înțelegeți ceva foarte clar. The number was made up Un număr trebuia să fie completat, reîntregit, before Pentecost poured out. înainte ca cinzecimea să aibă loc. Are you understanding what this is teaching us? Înțelegeți ce ne învață acest lucru? Remember, law first mentioned. When it's first mentioned, it illustrates the whole history. Deci știți regula primei menționări, ceea ce a fost menționat prima dată arată și ultima istorie. Only those that had the upper room experience Numai aceia care au experiența din camera de sus made up the number. au făcut parte din acel număr, au întregit acel număr. And only those that made up the number Și numai aceia care au întregit acel număr were part of Pentecost. au făcut parte din cinzecime. And you know who these people were? Și știți cine au fost aceste persoane? They were those upon whom Jesus breathed the sprinkling. Au fost cei asupra cărora Isus a suflat Duhul Său, deci stropii. I'm going to say it one last time before we pray. O să mai zic o singură dată înainte să ne rugăm. How many of us want to be part of the loud cry? Câți dintre noi vrem să facem parte din Marea Strigare Don't we want to receive the Spirit of God without measure? și să primim Duhul Sfânt fără măsură? But follow the logic, follow the line. Urmăriți această logică, această linie. The disciples had to receive the sprinkling first. Apostolii au trebuit să primească stropii mai întâi. That's what opened their understanding. Aceasta le-a deschis înțelegerea And it gave them an upper room experience. și le-a dat o experiență în odaia de sus. And then when the number was made up in the upper room, Și când s-a întregit numărul în camera de sus, then they received the Spirit of God without measure. apoi au primit Duhul Sfânt fără măsură. What is that telling us for our time? Ce ne spune asta nouă pentru timpul nostru? What's the first thing that we have to receive? Care este primul lucru care trebuie să se întâmple? Sprinkling of the latter rain. Stropii ploii târzii, 9/11. care a început din 11 septembrie. This opens our eyes Aceasta ne deschide ochii to understand that we're in the, and I'll talk about this, but to understand that we're in the final phase of the judgment. ca să înțelegem că suntem în ultima fază a judecății Now we need the upper room experience și că avem nevoie de experiența din odaia de sus, so that God can make up His number. pentru ca Dumnezeu să-și poată întregi, să-și poată completa numărul. And then the Spirit of God will be poured out upon His people. Și apoi Duhul lui Dumnezeu va fi revărsat peste poporul său. You understand why now? Acum înțelegeți de ce? The Spirit of prophecy says we're not to wait. De ce spune Spiritul profetic că nu trebuie să așteptăm? We're not just to wait for this time down here, Nu trebuie doar să așteptăm revărsarea, but we are to recognize the latter rain. ci trebuie să o recunoaștem And we are to receive it și trebuie să o primim so that we can fit our characters up. ca să ne putem forma caracterele, să ne putem dezvolta caracterul. Are you understanding all this, friends? Înțelegeți? Is it becoming more clear? Devine mai clar In our next lecture tonight, în următoarea prezentare, în această seară, we're going to talk about the judgment in the sanctuary vom vorbi despre judecata în sanctuar and how every time the rain is poured out, și cum de fiecare dată când ploaia este revărsată, these three histories, în aceste trei istorii, it's always connected with what Jesus is doing in the sanctuary. întotdeauna are legătură cu ceva ce face Isus în sanctuar. Why don't we pray? Haideți să ne rugăm. Our dear Heavenly Father, Tatăl nostru ceresc, please help us to recognize the latter rain. ajută-ne, te rog, să recunoaștem ploaia târzie And please help us to appropriate it or receive it. și te rog, ajută-ne să ne apropiem și să o primim. Please help us to have an upper room experience. Ajută-ne să avem o experiență ca și în odaia de sus
And please help us to be part of the number. Și ajută-ne să facem parte din acel număr. In Jesus' name we pray. În numele lui Isus te rugăm. Amen.